Standardul nu știu dacă s-a rezolvat ceva sau... E vorba de dolari? Nu, nu. Deci, domnul, numai jucătorii liber de contract? Antrenorul și-a dorit, antrenorul și-a dorit și jucătorii care termină pe parc. A văzut că e greu și la linia întâi. Vrea să mă bani, vrea să mă cumpăr jucătorii în afară de echipele, în față Steaua, Petrolul și astea. Ar greu nici nu am mai cumpăr jucători cu bani, cum am să dea bani. Aduc mai mult jucători liberi. Asta e. Oricum sunt mulțumit de jucători care au venit. Există concurență pe posturi? Da, da, există. Chiar concurență bună. Chiar este altă bună. Anul trecut nu a fost un obiectiv impus promovarea. În cele în care, în acest sezon, avem un lot mult mai puternic, s-au făcut aceste achiziții. Dar a zis că nu e mai puternic, ți-a spus că nu e mai puternic. Nu e mai mare, nici nu, obiectivul nu este promovarea. Dacă vorbim de Timișoara, ce obiectiv să mai avem? La bugetul care l-au, la Vâlcea, la stat de echipe, bugete mai mari decât noi. Finanțatorul a... Dar nu te-a cazut la mine, nu mai multe. Obiectivul care e? Să intrăm în play-off. După aceea o să vedem. Unul dintre finanțători, am înțeles că e și Consiliul Local, nu? Nu știu. Nu știu. Unde am urmat să fie? Aceea și locație? Adică nu, va fi recondiționat. Nu, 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 reconstruit. Rămat și făcut asta. Deci construit. Păi nu, aici. Cui ar folosi un nou stadion? Nu zic să... Alo, da, ce pentru jucătorii de desfinat de la antrenament? Alo, alo, prietan, mă, o sigur, alo. Păi după aia întrebare. Să înțeleg că ai apucat să vorbești cu mine. La conferință. Dacă se, dacă se ajunge la ideea că reconstruim stadionul, este apucat să vorbești cu el. Cum am văzut că au venit oameni aici. Păi cui folosește să ai o stadion de 20.000 de locuri, echipă în B, să n-ai pretenții sau să nu îți propui să promovezi, pentru ce un stadion așa mare? Ce vrei să faci pe el? Cu pistă de atletism. Acum e o întrebare serioasă. Da, e o întrebare serioasă, dar nu poți să ai echipă puternică dacă nu ai o bază materială sănătoasă. Bun, ai, stadionul e frumos, poți să-ți dezvolți baza în material, nu? Să-ți mai faci vestirea. Dar nu este destul să fie frumos. Gândiți-vă că dacă vrei să joci în... Nu, e pe departe. În Liga Națională străbă. Intrările, îți trebuie gazonul, îți trebuie iluminatul, îți trebuie acoperitul. Nu au nici dușuri la oaspeți, n-au nici dușuri. Asta să le face, chiar așa frumos. Nu face o conferință de presă, nu e de-aia dialog de la, știi? Hai să spună și după aia întrebăm. De la tine am învățat, am văzut că te baci și am zis că așa trebuie să facem toți, mă iați. Deci nu era așa. Haideți să gândim sănătos. Dacă ai o bază, ai fonduri și alte pretenții. Dacă vrem să cârpim așa, să facem o parcare nouă aici sau să mai zugrăbim clădirile alea vechi, nu mi se pare de viitor. Sau o statuie. Și dacă avem posibilitatea și guvernul te ajută în proiectul în care sunt să faci, într-adevăr, stadionul ăsta, de ce să nu-i dăm drumul? Răspuns de la guvern a favor? Asigur că da, are răspuns de la guvern. De-aia au și venit oameni de specialitate să facă studii. Asta a fost săptămâna trecută, deci cred că în următoarele etape vin cu simularea. Vine de la guvern,
Da, haideți să gândim și asta. Și perioada asta, acum, cu politică, cu alegeri, cu asta, vă dați seama de niște etape care se trec cât de cât. Trebuie să fim picioarele pe pământ ca să acționăm și să demarăm. Nu, deci nu numai promisiuni. În general, noi nu suntem realiști ce înseamnă, cum spunea și domnul Dragnea. Nu mai mult ca să investești în lucrători de valoare și nu știu dacă își mai permite cineva. E posibil ca cu băieții aduși de el, are încredere în ei, dacă ei caută să facă o familie aici, uitați și rezultatele. Deci dacă suntem corecți cu noi, ne-am cam speriat la început de lucru. Condițiile n-au fost chiar așa de grozave pentru un antrenor să-și pregătească echipa la urmă de acest campionat. Au trecut peste etapele astea și rezultatele vorbesc. Dacă trecem și de hopul ăsta, pun joc bun și câștigă și cu Polii Timișoara, tot pe locul întâi o să fie metalul reșit, adică nu știu câte etape. Pe Polii deja e o altă stare de spirit, tot orașul vrea să o bată pe Polii. Da, iar, da, știu, știu ce zice, da, iar. Că sunt și Cârcotași. Da, Polii trebuie să vină, să vină și cu Cârcotași și cu celălalt. Tot meciul sunt și alea. Ce așteptări aveți de la Polii, de la meciul cu Polii, la prima lucrurile? Ce așteptări aveți de la meciul ăsta, din Mâncă? Ce așteptări aveți? Să-i poate și cu Polii. Asta este așteptări noastre. Care e strategie, ceva? Cred ca până acum și să... Dea tot să plătărea, să ai o atitudine bună, cum am zis, o meciul cu Vâlcea să fie gladiator. Și sunt sigur că așa o să fie. Deci doresc foarte mult și să câștige. Nu neapărat că e meciul cu Poli. E primul meci. Primul meci contează cel mai mult. Acum e acesta cu Poli și ăsta trebuie să-l câștigăm. După aceea avem la Oradea, tratăm și pe acela la fel ca și meciul acesta. În toate meciurile încercăm să scoatem maxim. Fotbalistul Dan Alexa îl cunoști foarte bine, pe antrenorul Dan Alexa. Antrenorul Dan Alexa te-ar putea să surprinde cu ceva? Nu știu, e posibil. Mă surprinde el pe mine, eu pe el. Orice se poate întâmpla, vedem după meci. Există și posibilitatea asta. Dar îi spune ca și ou, dacă te poate surprinde. Ca și caracter. Bine, așa nu ne cunoaște foarte bine, doar la meciuri, nu am așa o relație fie de mare prietenie, sau n-am stat de multe ori de vorbă, doar așa că m-am întâlnit, că n-am mai jucat la Dinamo sau acum la meciul la Mecar, care l-am avut înainte de începerea campionatului. Dar sperăm că sâmbătă să fie bine pentru noi, să ieșim învingători și să rămânem în continuare pe primul loc. Domnule Zimmermann, cum simțiți echipierii de câmp pe care aveți în față? Care e starea? Vă dau mai multă siguranță? Vă... ofensiva preșițeană? În momentul ce am primit un singur gol în 5 meciuri, eu zic că e bine. Na. Așa, nu ai pus 5 și cu ăsta. E o șansă să revii pe prima scenă? La revii așa cum mă. Sincer că eu asta nu știu. Da. Am avut discuții cu patru echipei, cu Daniel, cu Daniel aici și sperăm să jucăm bine fiecare zi și să câștigăm prima dintre asta. Obiectivul meu personal e să promovez. Este foarte am venit să facem echipă. Polii Timișoara au un buget la 10, așa. Mai mare, au condiții mai bine, dar nu cred că e cum mai bun. Bine. Ai jucat deja?
Vâlcea, Vâlcea. Ai jucat deja la un nivel mai înalt, ai o experiență mult mai bogată decât oricare colegi ai tăi. Cum simți așa, dacă ar fi să ne gândim la șansele pe care le-am avea la... Părerea mea e că sunt șanse. Asta e și modul pentru care am afirmat chestia asta. Promovarea nu e un lucru imposibil. Să te vezi multe lucruri, ca să poți promova, nu neapărat să ai o echipă. Te vezi și lucrurile astea care nu se pot să ai o echipă. Condiții de antrenament, condiții chiar și materiale, jucătorii sunt motivați. Nu e ușor, pentru că ai o echipă bună și la care sunt și cu tine. În momentul ăsta se întâmplă. Jucătorii trebuie să fie motivați, concentrați și să avem mentalitate de învățare. Poate nu trebuie să ne sperie nimeni, să avem cum astea poate etate. Am jucat cu echipele bune, din față, adică la Vâlcea, acum din Amione, care este echipe cu pretenții în Liga a doua. Și am reușit să câștigăm cu Ione și cu Câmpina și cu Vâlcea. Dar noi eram în copii de deci se poate. Se poate. Sper să continuăm pe aceeași linie și la anul să ne bucurăm de promovare. Eu asta îmi doresc. Sper să poată lumea să vă doresc. Tu ești ok din punct de vedere fizic? Da, a fost o perioadă dificilă pentru mine. Vreau să mă am fost ceea ce s-a întâmplat de Craiova. Am avut o perioadă de 3-4 luni în care m-am antrenat singur și a fost dificil atunci când am venit în Lareș. A trebuit chiar o lună să revin cât de cât la 90% din capacitate, 89% din capacitate. Dar parcă o să încercăm să facem și meciul mai spectaculoase, să înscriem goluri mai multe. A fost meciul cu Vâlcea, o echipă puternică, care a fost probleme și Iașului. Acum cu Varmoniei și a fost destul de greu, mai ales în prima repriză. Am început noi mai greu, dar în a doua repriză am făcut foarte bine și s-a și văzut, am reușit să câștigăm. Dar ușor, v-am zis, și jocul, pentru că v-am zis, sunt mulți jucători noi în echipă, față de am trecut și jocul o să înceapă să meargă după mai multe meciuri. La anul trecut ai avut câțiva jucători, s-a avut, nu era el întrebarea, dar vremea respectivă, câțiva jucători despre care unii colegi ai mei au scris că mai mult plăteau noaptea prin bani, pe care pe teren dădeau randament aproape zero. Nu mai știu, nu vreau să le spune pe nume. Bine, acum au fost și ceilalți care au dat randament, mai se duceau, cred că dacă ești fotbalist, dai randament și când stai până dimineața. Nu mai sunt, dar nu asta e. Se mai duc numai la echipa noastră și se mai chite. O spun eu și prin Anglia la echipele mari. Asta e doar pe fotbal. Ca și pe dea. Am și zis, dar că-s fotbalii joacă și când se duc. Și aia se duc. Mai mult ca ei, nu știu, vă spun eu. Se duc mai mult.